Bucharest? Bucharest? No. Bucharest is over there. Ah, west. West. No. West is that way. Ah. I don't know. From home, all is west. Rudy, am uitat de acasă și n-ai de ce să-ți mai fie frică. Nu știu de ce te-ai întors. E ceva de muncă? Nu prea. Auzi tu tot acolo stai? Toată lumea e plecată. Greu găsești om la orice. Zi-mi, tata, ce ai văzut? Ceva rău, zice. Cum ceva rău? Hai să te învăț să-ți faci apă. Nu e greu. N-am mai trebuie ceva ca să supraviețuiești. Tu trebuie să nu-ți fie milă. Cei care le-ai milă mor primii și eu vreau tu să mor ultimul. Rudy! Rudy! Să nu te apropii niciodată de animale sălbatice neînarmate.